Este timpul să îți creezi primul NFT. Conectează-te la contul tău și accesează-ți profilul. Verifică dacă ai suficiente gold în cont pentru crearea mărcii și pentru tranzacțiile pentru a crea un NFT. Alege elementul pentru care dorești să creezi un NFT. Blockchain-ul Elrond îți cere să creezi o marcă și să setezi permisiuni. Te rugăm să alegi între NFT și SFT. Fă click pe Înregistrează-te. Acum vom crea brandul. Accesează-ți portofelul. În acest exemplu, folosim un fișier Keystore. Fă click pe Confirm. Acum că avem un brand creat, trebuie să setăm permisiuni. Fă click pe Setează-ți permisiunea. Accesează-ți portofelul din nou. Fă click pe Confirm. Acum ești gata să creezi NFT-ul. Fă click pe Creează NFT. Accesează-ți portofelul din nou. Fă click pe Confirm. Ai terminat de creat un NFT. Acum este timpul să-l trimiți la licitație. Fă click pe Configurare licitație. Introdu un preț minim și maxim în Gold. Introdu o dată de încheiere pentru licitație. De asemenea, poți introduce o oră de încheiere pentru licitația ta. Fă click pe Începe licitația. Accesează-ți portofelul din nou. Fă click pe Confirm. Dacă ți se cere, fă click pe Conectează-te. Licitația ta este acum creată. Acest lucru poate dura până la 3 minute. Licitația ta este acum live. Dacă dorești să urmărești ofertele pe un NFT, poți face acest lucru verificând în fila istoricul tranzacțiilor. De asemenea, vei primi notificări care pot fi vizualizate făcând click pe pictograma din partea dreaptă sus a contului tău.